Ia să auzim. O bătrână supărată, copilașii își așteaptă, că de mult timp de zile nu am mai văzut-o nimeni. O bătrână supărată stă singurică la poartă și așteaptă de ani de zile s-o întrebe, dar n-are cine. Ce plânge mama de voi, mai treceți maică pe acasă, că de mine poate vă pasă. Să veniți masa să vă pună, vă așteaptă măicuța în drum, că nu știe nimenea cât suferă măicuța. Am și eu pe cineva ce ține la viața mea. Am și eu pe cineva. Da, emoțiile știți cum e, dacă ești artist, mai vin și lacrimi atunci când plângi. Mai treceți maică pe acasă, că vă așteaptă mama voastră, că mă doare inima, că nu-mi deschide nimeni ușa de dragul măicuței mele. Am să-i dau tot ce-mi cere, de dragul lui mama mea. Eu i-aș da și inima. Mai trecesc mama pe acasă, că vă așteaptă mama voastră, că mă doare inima, că nu mă sună nimenea.